Ia degetul ăla. Sim. Cât suntem? 1 și 8. Da, și asta rămâne ca la test 1, 2, 3, 4, test radio. Multă reflectată. Dă un pic camera. Ola, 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 nu scoate nimic. Ola, vezi ceva? Ola. Deci nu știu cum auzi acolo, deci aici mă scăpare de ce e în oraș și de-aia nu merge prea bine. Hai să mergem din nou în 3760 acolo și dacă nu venim înapoi, da? Dane, se acordează greu antena acolo, deci de-abia ne acordăm aici în 3560. Deci se acordează greu antena acolo. Deci mergem pe 3760, da? Deci dacă... N-ai copiat, Dane? Dar nu mă auzeam pe nimeni. Și că la el sunt descărcări. Ia uite, bagă tu. Ola, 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 ola. Ne-a adus în zona asta de descărcări electrostatice, aici unde nu te mai auzim nici noi. E ceva mai bine aici acum. Da, da, păi să mai ne acordăm și noi finalul aici. Că văd că... Ola. Văd că rămâne așa. Ola. Ola. De unde? Ola. Mai luăm o frecvență mai sus. Las-o aici deocamdată. Da, copiezi așa? Da, gol Giulezul, dar nu ne copiezi? Lasă-i mai mult timp după. Ola. Ne auzi, băi, Dane? Da, gol Giulezul, nu ne copiezi, nu? Ce să spune o frecvență? Hai, spune tu altă frecvență. Da, numai puțin, că aici sunt, e o chestie, dar numai puțin, Bine, bine, te așteptăm aici. Iar ne mută, iar ne... Așa e stilul caracteristic Dan. Ola. Ola. Ce zici tu? Ola. A început, gata, nu?
Da, dăm un apel Y, apel Y, de Y3, Hotel Golf Quebec portabil, aici în Oscar 3, Hotel Golf Quebec portabil cu apel Y. Apel Y3, Hotel Golf Quebec portabil, aici în Oscar 3, Hotel Golf Quebec portabil cu apel Y, apel Y, apel Y, să vadă ampermetru că lucrează, apel Y, Hotel Golf Quebec portabil. Gata, Da, pe normal nu mai vede. Se vede și pe normal. Nu mai are baterie. Nu mai are baterie, dar nici eu am rămas fără baterie. nu le încarcat. Ia o, țin pe baliță toată noaptea. Ne mai auzim în 145, Da, 225 acolo. Ce filtiză? Stai, uite. Mâine dimineață nu mă duc la plajă, că stau pe 7000. Заправлены в планшеты космические карты, и штурман уточняет в последний раз маршрут. Давайте-ка, ребята, споемте перед стартом, у нас еще в запасе 14 минут. Я верю, друзья, караваны ракет помчат нас вперед от звезды до звезды. На пыльных тропинках далеких планет останутся наши следы. На пыльных тропинках далеких планет останутся наши следы. Когда-нибудь